istoricul evreu Josephus, un aliat al romanilor în timpul revoltei evreilor dintre anii 66 și 70 după Hristos, a oferit o descriere detaliată a armatei romane în marș. Din perspectiva sa de outsider, a observat numeroasele detalii militare. Descrierile sale, incluse în lucrarea Războiul Iudaic din circa 75 după Hristos, oferă o perspectivă valoroasă asupra metodologiei rigide și conservatoare a militarilor romani. În fruntea armatei romane se găseau unități de infanterie ușoară și cavalerie care serveau ca avamposturi și patrulau în căutarea posibilelor ambuscade. Avangarda coloanei era formată dintr-o legiune și o unitate de cavalerie. Zilnic, legiunile decideau prin tragere la sorți care unități aveau să meargă înaintea coloanei principale. După avangardă se aflau supraveghetorii taberei, 10 soldați din fiecare centurie, echipați cu unelte pentru stabilirea taberei. În spatele acestora se găseau pionierii, responsabili cu degajarea drumului și înlăturarea obstacolelor. Bagajele comandantului legiunii și personalul său, protejate de o escortă călare, urmau apoi. Comandantul, însoțit de garda sa de corp, formată din cavalerie și infanterie auxiliară, preceda 120 de cavaleriști și catâri care transportau echipamentul de asediu. În continuare veneau ofițerii superiori ai legiunii, legații, tribunii și prefecții auxiliari, escortați de trupe de elită. După aceștia, legiunile mărșăluiau în spatele acviliferului și purtătorului de stindard. În spatele purtătorilor de stindard și trâmbițașilor, mărșăluiau membrii legiunii, organizați în formațiuni bine definite. Fiecare legiune era urmată de convoiul său de bagaje, transportate de până la 2000 de catări. În spatele legiunilor se aflau trupele auxiliare. În spatele coloanei principale, ariergarda era compusă din infanterie ușoară și grea și cavalerie auxiliară. La sfârșitul coloanei se aflau însoțitorii taberei, concubine, negustori și comercianți. Armata consulară, formată din două legiuni și contingentele aliate, puteau să se întindă pe o lungime de 20 de kilometri. Armata putea parcurge 30 de kilometri pe zi, iar marșurile forțate ajungeau la 50 de kilometri pe zi. Spre sfârșitul marșului, un tribun și unitățile supraveghetoare erau trimise înainte pentru a alege un loc pentru tabără. Locul ideal era pe un teren înalt și deschis pentru a nu oferi inamicului avantaje strategice. O tabără de două legiuni ocupa circa 700 de metri pătrați și era marcată pentru ca fiecare unitate să știe unde să-și lase bagajele și să înceapă construcția elementelor defensive. Tabăra era înconjurată de un șanț adânc, iar pământul excavat era folosit pentru a construi un parapet. După finalizarea taberei, acesta era traversată de un drum principal, Via Principalis, care trecea prin fața cortului consulului. Legionarii erau cazați în corturi din piele, câte 8 soldați într-un cort. Pe parapet străjeau gărzi, iar în locurile de depozitare și la corturile ofițerilor se aflau soldați de stat major. La apus, parola nopții era distribuită infanteriei și cavaleriei, inscripționată pe o tabliță de lemn. Parola era transmisă de la o unitate la alta și schimburilor următoare, chemate cu sunet de corp. Posturile de pază erau verificate aleatoriu pe timpul nopții pentru a menține vigilența santinelelor. În zori, patrulele de gardă raportau tribunului, iar acesta verifica tablițele adunate. Orice lipsă era investigată, iar vinovații erau pedepsiți. Zorii și apusul erau perioade aglomerate pentru ofițeri, când aceștia primeau ordinele zilei și planificau acțiunile următoare. Patrulele de cavalerie efectuau recunoașteri pentru a identifica pozițiile inamicului, iar rapoartele lor erau analizate în consilii de război. Când se decidea inițierea unei bătălii, un steag roșu era înălțat pentru a semnala legiunilor să se pregătească de luptă.